Nu te-ai săturat să-ți bați capul de unul singur? Să încerci să controlezi și tu nu poți să controlezi? Nu te-ai săturat să cari în spate responsabilități care nu sunt ale tale? Dacă te-ai săturat, lasă totul și urmează-L pe Iisus. Astea nu sunt responsabilitățile tale, să te îngrijorezi peste măsură pentru ce o să vină mâine sau poi mâine. Asta nu-i treaba ta. Dacă ești acum aici, azi, și ai ajuns până în punctul ăsta, înseamnă că cineva are grijă de tine și te iubește. Nu te-ai săturat să cauți, să umpli golul ăla care l-ai în tine și tot cauți să îl umpli, cu vacanțe, cu să mai bea un pahar de alcool, cu o țigară, cu hai să ies, să fac ceva, numai ca să umplu golul ăla? Află că ești deja iubit. Află că ești deja iubit și că tot ce trebuie să faci e să deschizi ușa și să spui da, accept să renunț la felul meu de a mă conduce și să mă consider eu gen stăpânul, propriul meu stăpân, și aleg să las totul în mâna ta, Doamne. Asta e tot.